sunt Semi și voi tocmai vă uitați la Semi și Emma. Am să vă arăt un videoclip super amuzant, domnule. Este despre un extraterestru. Da. Hyvät naiset ja herrat, television katselijat, seuraavaksi vuorossa UFO-porno! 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 Deci uite-te, frate, la ăla cum se... Taci, mă! Ai văzut cum s-a... Acum o să vă arăt un filmuleț cum să faci copiii. V-a plăcut, nu? Cum să nu vă placă? Oh, ce copil frumos! Hai, înfiche-mă! Nu, nu ne iese! Iar pufoșenia săptămânii este... Walk? Service, do you want to go for a walk? No? You want to go for a walk? Huh? Look at those doggies. You want to go for a walk? Hmm? You want to go for a walk? Where do you want to go? You want to go for a walk? You want to go for a walk? You want to go see the doggies? Huh? You want to go see the doggies? Should we go to Ellie's Park? Go see Emma? You want to go see the doggies? Yeah. Yeah, I know.